Hai copii, că pierdeți timp dacă aduceți așa câte un lemn, câte un lemn. Eu zic să strângeți mai multe. Marc, Ingrid, Rebecca, Antonio, mai încolo găsiți mai multe lemne, le adunați și le aduceți grămăjoară, dar aduceți și voi mai multe, dragilor. Copii, pierdeți timp dacă o să aduceți câte un lemn, imediat ce-l găsiți, măi. Eu zic să mergeți frumos mai departe în pădure, adunați mai multe și le aduceți aici lângă mine, bine? Și eu fac lista, că după aia trebuie să plecăm. Da, copii? Da. Bine, mulțumesc. Știe cineva ceva de Alexandra? Nu. Ah, iată. Bună, domnișoare. Bună ziua. Mă iertați că am întârziat. Adevărul e că mă întrebam dacă... Că ai dormit cam mult. Asta da. E, se mai întâmplă. Ce da, zi? Domnule profesor, poate veni cu noi în echipă că suntem mai puțini. Da. Domn profesor, poate să vină cu noi în echipă? Vă rugăm. Vă rugăm. Bine, fie, dacă vrei, dar nu știu, stai să număr. Nu știu, nu sunt sigur. Nu sunt, nu. Nu, sunteți destui, ia uite, Antonio, Rebecca, ia uite, sunteți o grămadă, nu? Dacă nu vine la noi în echipă, o să termină ultim, că am și ce pun mai târziu. Știți vorba aia, cine începe mai târziu, ăla e mai tras. Deci o vrem noi pe Electrada în echipă. Dar voi ați început mai târziu pentru că, ce să vezi, ați cam întârziat cu toți. Nu doar Alexandru, dar nu vă cer, stați liniștit, ok? Alexandra, dar Alex nu vine? Nu poate veni, pentru că este răcit. Nu cred. Păi știi cât îți dorea el să ajungă în T-Rex Park? Da. Asta este, dragilor. O oră strângem lemne ca să ne putem face proiectul, după care ne grăbim că vine microbuzul, bine? Bine. O oră, bine? Ok. Spor da. La treabă. Succes! Cred că e un loc mai bun mai încolo. Putem să mergem acolo? Dar nu mi se pare corect că noi am început mai târziu. Eu am întârziat pentru că tati a venit mai târziu după mine. Deci am întârziat din cauza lui. Mama a uitat să se macheze și ne-am întors din drum. Eu am întârziat că tatăl meu nu-și găsea cheile de la mașină. Ha-ha, le-a prins bine și jocuri de concertare. Un samurai, un splash și ceva. Da. Deci trebuie să strângem frunze și lemne ca să construim o casă pe planșă. Eu mă gândeam să facem bază din pietricele mici, că așa se fac fundațiile caselor și acoperișul din frunze. Fă tu acoperișul din frunze și la prima furtună rămâi fără acoperiș. Păi la ce folosim frunzele? Facem toată casa din pietre? Mai bine facem covoarele din frunze. Vă rog din suflet să nu vă supărați pe mine, dar am o problemă și vreau să vorbesc cu prietena mea cea mai bună despre asta. Vă supărați tare dacă mă duc la ea în echipă? Păi, fără tine nu o să putem strânge destul material, că suntem prea puțini. Și o să terminăm ultimii proiectul. O să plecăm mai târziu la T-Rex Park din cauza noastră și o să mă simt vinovată. Bine, atunci mă duc repede să vorbesc cu ea, caut pietre și frunze și ce trebuie și după facem proiectul împreună. E bine așa? Da! Da! Ce faci? Unde ești? Sunt pe drum. Nu vrei să știi ce mi-a făcut Alex? Nu o să mai ies din casă o lună. Oh, frații mai mici, cine i-a inventat? Aș putea să zic și acele lucruri despre surorile mai mari. Aveți impresia că le știți pe toate și niciodată nu aveți răbdare cu noi. Lasă că sora mea mai mică mi-a distrus mașina mea preferată. De-abia o primisem. Și de fiecare dată când mergem pe undeva, trebuie să aștept pe mama să o îmbrace, să o încalțe. Așa ați fost și voi când erați de vârsta lor. Frații mai mici nu știu ei cât de important e mașinuța pentru voi și că se supără dacă o strică. Nici măcar nu o să-și dea seama că o strică. Bine că n-am frați sau surori, că dacă am avea, nu m-am gândit dacă s-ar atinge cineva de mașinuțele mele. Aveți dreptate, frații mai mici nu fac din răutate stricăciunile. Îmi amintesc că când eram mai mică am stricat lui frate meu robotul. Știu că am plâns, dar eu credeam că este Lego și se desface și se face la loc. Chiar mi-a părut rău când am aflat că nu este Lego. Nu e cazul aici, frate meu o face intenționat. Trebuia să mă văd cu el în fața școlii și am întârziat un pic. Mi-a lăsat biletul ăsta. De unde știe? Cum a aflat că ai modificat nota în carnet? Credeam că doar mie mi-ai spus. A,
ai modificat nota în carnet? Nu pot să cred! Asta nu e niciodată o idee bună. Dacă ești prins, niciodată să nu zici: vai, ce idee bună a fost! Dacă nu te prindeau, era o idee excelentă, părerea mea. Exact! Nici să te pedepsească părinții nu e o idee bună. Cum crezi că te vor pedepsi? N-aveam voie să mai mă joc pe calculator o lună. Acum, dacă află, cred că nu mai mă lasă un an. Așa cum v-am zis, a fost o idee excelentă. Felicitările mele. Păi, și ce ai de gând să faci? Eu zic că n-ai altă soluție decât să-l acoperi. M-a sunat mama și mi-a spus că termină mai repede treaba. Și că la 6 vine după noi, așa că n-am cum să-l acopăr. Singura soluție e să-l găsesc în T-Rex Park. Nu mai bine încerci să o convingi pe mama ta să vină mai târziu după voi? Am încercat, n-a mers. M-a ajutat să-l găsesc? Sigur că te ajutăm, dar pentru asta trebuie să căutăm cu toții. Și nu știu dacă ne lasă domnul profesor de capul nostru în tot parcul ăla. Am putea să inventăm un trailer hang ca să acoperim mai multe zone ale parcului. Mi se pare o idee bună. Ne împărtim pe echipe și căutăm fiecare echipă într-o altă zona a parcului. Sigur ne va lăsa așa, dar trebuie să găsim o temă pentru Treasure Hunt ca să ne creadă. Și trebuie să anunțăm toți copiii din After. Mă ocup eu din falsul Treasure Hunt. Voi ocupați-vă de restul. Atunci eu mă duc să anunț toți colegii, iar voi terminați de sus pentru proiect. Ce ziceți? Ce zice Alexandra? Parcă prin încredere că o putem rezolva fără să afle părinții. Credeți că o să reușim? O să reușim! A dispărut! Cum adică? Cum? Ne-a lăsat un biletel în care scria că a aflat de nota mare și bla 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 și că a plecat în Dino Park. În Dino? Adică? Parcul ăla e imens, nu e în siguranță deloc. Da, și de-aia vin la voi, să vă cer ajutorul, mă puteți ajuta? Sigur, baza este pe noi. Dar nu știu dacă va fi de acord domn profesor cu Treasure Hunt-ul. Păi, eu nu știu ce să fac, așa că vă las pe voi, eu merg la echipa mea. Pa! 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 Am o idee! Dacă îi spune chestia dorința ta de ziua ta, nu cred că te-a refuzat. Da, e o idee genială! Vrei să faci asta? Te rog, te rog, te rog frumos! Și mie ce-mi iese? Voiam să aleg ca dorința de ziua mea să mă las să iau un dinte de dinozaur din parc. Dacă aleg să facem Treasure Hunt-ul ca să-l puteți găsi voi pe Alex, atunci rămân fără dintele de dinozaur. Nu cred că te-ar lăsa oricum să iei acasă un dinte de dinozaur. Și oricum e de plastic, nu sunt dinozauri adevărați. Vrei un dinte de dinozaur de plastic? Serios? Asta e dorința ta de ziua ta? Cred că părinții mei au dreptate. Eu le cer prea mult. Trebuie mereu să le cer multe prima dată. Eu așa fac. Prima dată le cer ceva exagerat. Ei îmi spun că nu. Vai, cum? Nu se poate! Eu mă prefac supărată, iar abia pe urmă le spun ce vreau cu adevărat. Dacă ne ducem să-l căutăm pe Alex, nu o să mai avem timp să ne mai uităm la dinozauri expuși. Eu vă înțeleg frustrările, nici eu n-aș vrea să dat o parte din distracție. Dar dacă ați fi fost în locul Alexandrei, n-ați fi vrut să primiți ajutor? Eu nu pot să fiu în locul Alexandrei, pentru că nu merg cu tema nefăcută acasă. Iar eu nu mi-aș fi modificat nota în catalog. Ma, eu n-ar fi spus părinților mei. Până la urmă, părinții mei sunt cei mai șmecheri. Dar cred că de greșit ați mai greșit și voi față de părinți, nu? Eu săptămâna trecută am mințit că am luat un insuficient la matematică. Poftim? Se uitau la televizor și chiar nu știam să-i fac cum să fie atenți la mine. Ah, ok. Dar dacă luai pe bune insuficient, dacă aveai nevoie de ajutorul nostru ca să nu te pedepsească, n-ai fi vrut să te ajutăm? Oh, ce tare ar fi să avem mereu o echipă de urgență care să ne ajute să ieșim din situațiile astea complicate. Asta zic! Eu spun să ne facem propria noastră echipă și asta să fie prima noastră misiune. Hai, Eduard, dar ce poți fi mai bun la schimb decât o echipă pe care să te bazezi la nevoie? Bine! Fiți atenți! Domnule profesor, m-am gândit ce aș vrea să facem de ziua mea. Da? Bine, dar va trebui să facem un T-Rex, că uite câtă treabă am și nu mai avem timp. Și depinde și de cum termină colegii tăi proiectul, bine? Da, e perfect în T-Rex Park. Vreau un Treasure Hunt. Cum?
Interesant. Du-te mă de aici, mă, cum să fac? Păi asta înseamnă să ieșiți din perimetrul meu vizual. Asta înseamnă să nu vă mai... Voi sunteți mulți, eu sunt singur. Nu, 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 nu sunt de acord, nu-mi place treaba asta, iartă-mă, doamne. Păi facem pe echipe, echipe de mulți copii, de 6. Și în fiecare echipă punem și un copil mai mare. Nu trebuie să dureze mult. Am totul pregătit. Nu, nu, nu știu ce să zic. Nu, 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 eu vreau să vă văd. Nu. Domnule profesor, iar ne-ați vorbit despre faptul că adulții trebuie să aibă încredere în copii. Și mie mi se pare că dumneavoastră nu prea aveți încredere în noi. Cum să nu? Am mare încredere, dar mă gândeam să nu-mi ieșesc din raza vizuală. V-am mai zis asta. Nu, îmi pare rău. Nu, altceva. E ziua mea. E tot ce-mi doresc. E prima dată când am copii în preajma mea de ziua mea. Și părinții mei nici măcar nu-mi fac ziua de naștere. Și plus, mereu am vrut treasure hunt-ul, doar că n-am avut cu cine. Că dacă sunt născută în primăvară, ziua mea pică mereu în vacanța de Paști. Bine, gata, hai că facem treasure hunt, gata. Ia uite, hai, cheamă-i aici, du-te la ei la treasure hunt. Da, atenție, îmi spuneți tot timpul unde sunteți, da? Da! Bine, hai, spor la treabă. Da! Yes! Hai la treabă. Avem undă verde. Bun. Trebuie să ne luăm rolurile de detectiv în serios. Trebuie să fim cei mai buni. Cei mai buni la ce? L-a căutat copii fugari în parcul de distracție? S-a arătat distracția, pentru că asta vom face. O vom rata pe toată. Hai, nu vă plângeți. Eu chiar o ratez pe toată. Mara n-a putut veni azi și e singura acasă. M-a rugat să stau cu ea să-i țin de urât. Salut! Hello! Mie mi se pare că nu sunteți obligați. V-a întrebat doar dacă vreți să o ajutați pe Alexandra să-l găsească pe fratele ei. Păi nu le-a obligat nimeni, dar au zis că vor. De ce ați zis da, dacă de fapt nu vreți să o ajutați? Dacă v-ați luat un angajament, nu mi se pare ok să dați înapoi acum. Calmați-vă că nu suntem în armată. Dacă ne-am zânit, avem tot dreptul. Opriți-vă, eu chiar vreau. Chiar vreau să o ajut, dar vreau și să mă nistez cu tot ce este pe acolo. La fel și eu, dar dacă îi spuneam mamei asta, probabil se supăra. Așa că mai bine... Așa că mai bine vă plângeți? Ai și tu dreptate. Eu zic să căutăm o cale de mijloc. Să fie toată lumea fericită. Cale de mijloc... Cale de mijloc... Știu! Ei caută și noi ne distrăm. Uite o variantă. Să împărțim timpul în două. Jumătate de timp îl căutăm pe Alexandru și jumătate de timp ne distrăm în T-Rex Park. Mie îmi convine așa. Și mie. Am putea, dar eu zic să începem cu distracția, să fie în prima parte a programului și dacă îl găsește altcineva, nu mai e nevoie de noi. Bine, bine. Dar dacă o să fie nevoie de căutare, eu zic să facem așa. Doi merg în căutare, doi dintre noi păzesc zona și unul dintre noi care are telefonul stă și ne ține la curent cu ce se mai întâmplă pe aici. Ce ziceți? Eu zic să facem un grup cu câte o persoană din fiecare echipă, să ne anunțăm dacă găsim ceva. Grupul se va numi grupul informatorilor. Îl fac eu. Eu am să-ți trimit numerele de telefon de la fiecare echipă. Start, joc! Nu cred. Tocmai am fost adăugat în grupul de informatori de pe WhatsApp. E important, oricând aflați ceva, să veniți și să-mi spuneți. Eu le transmit mai departe celorlalte echipe și ele îmi transmit mie dacă află ceva. Deci stai să înțeleg. Deci dacă aflăm ceva, venim și zicem ție, nu? Tudor, mergem noi doi pe teren? Dacă e toată lumea de acord, da. Sau vrei tu, David? M-am lovit la picior la fotbal, m-am accidentat. Au, mă cam doare piciorul. Dar nu mă deranjează, puteți să mergeți voi. Eu am bine la mine și mă gândesc să rămân de pază. Sunt foarte bun să găsesc cu binocul ce vreau și îmi plac mult păsările. Dă-mi binocul la mine. Și hai să-ți explic de ce. Tot te uiți numai după păsări și nu o să mai fii atent deloc, uite. Mamă, ăla e un cui? Stai! Mamă, ce păsări frumos! No. David, dă-mi și mie. Așteaptă puțin. David, când te rog, dă-mi de și mie. De frumos. Un pic. Ia uite. Ia ni se ia... Carine, e un... ceva din... ghiozdan sau... Hai mă, Tudor, hai mă, David, pe bune? Acum stați voi și vă uitați, deci nu înțeleg ce poate să fie atât de interesant să stai așa cu ăsta la ochi. Wow! E așa că e mișto și cu păsările alea de pe acolo. David, dă-l încoace.
Nu-l pot găsi pe Alex. Atenție la mine. 4 plus 2? 6. 10 ori 3? 30. Ce culoare e tavanul? Alb. Ce culoare e laptele? Alb. Ce culoare e frigiderul? Alb. Ce bea vaca? Lapte. Păi vedeți că nu sunteți atenți? Haide. Bea vaca lapte. Haide, eu zic să facem așa. Noi doi mergem să-l căutăm, tu rămâi la bază pe telefon și voi doi păziți perimetru. Și dacă îl găsim, eu zic să fim atenți cum să vorbim cu el. Corect, să nu-și dea seama că îl căutăm. Eu zic să ne purtăm așa, ca și cum suntem surprinși că ne întâlnim cu el. Exact, de parcă nu l-am văzut strecurându-se acolo singur. Aveți grijă că e destul de smart, se va prinde dacă ceva nu e în regulă. Eu zic să ziceți așa, relaxați și puțin surprinși. Alex, ce mă bucur să te văd, dar ce faci aici? Ia, probă de actorie, să vă văd, pe rând. Alex, ce mă bucur să te văd, dar ce faci aici? Nu e bine așa, trebuie să o zici cu mai multă bucurie, fii atent. Alexandru Popa, ce mă bucur să te văd. Stai puțin, cred că ai vorbit maxim o dată cu Alex. Hai să fim serios și se va părea atât de suspicios. Ia uși tu mai așa, mai fără bucurie. Alex, ce faci aici? Nu așa, că ești călin la interogatoriu. Alex, hai cu mine să-ți arăt cel mai vechi dinozaur și luăm cu noi. Gata! A venit microbuzul, luați-vă ghiozdan în apă și haideți ușor spre autocar! E poc! Haideți! Haideți! Haideți că s-a terminat! Mai vin odată! Nu știu! Hei, salut! Ce faceți? Vă așteptam! Păi, am o veste proastă pentru voi. N-aveți loc în microbus, să știți. Dar am și o veste bună! Mergeți cu mine cu mașina, ce ziceți? Foarte tare! Da? Bine! Sunteți pregătiți? Da! Bun, am o idee. Mă așteptați aici, mă duc să iau apă că am uitat, mă întorc și vă iau. Bine? Da. Sau veniți voi după aceea la mașină, în câte minute? În 5 minute, ok? Da! Bine, bateți pumnul! Mergem! În excursie! Deci fiți atent, am vorbit cu fratele meu și a zis că vine și el în excursie la Direct Soare. I-am zis și lui planul, a zis că ne ajută și el câțiva colegi. Aha, n-are nicio șansă copilașul să ne scape. Absolut nicio șansă. Eu zic că îl prindem în primele 5 minute. Eu zic că e important să nu ne subestimăm adversarul. Trebuie să fim pregătiți pentru orice, chiar să dureze căutarea și o oră întreagă. Apă avem? Avem, avem. Gustare avem? Avem. Pentru ce? Ia să văd. Ce bate cu șuncă? Șuncă? Când ai mult de alergat, șunca te încetinește. Arunc-o aici! Am creanța cu ciocolată. Ciocolată? Tu nu știi că nu e bună? Arunc-o aici! În misiune nu se mănâncă, se bea doar apă. Ok, bine, dar nu ne-ar trebui și un plan. Nu, e secret. E greu așa dacă greșesc. Bine, vă spun, doi pe teren, doi de pază și unul la telefon. Din când în când verificăm cu baza. Dacă ne întâlnim cu el, ne facem surprinși. Glumețule, fără glume pe teren. Deci suntem gata? Da! Bun, a ajuns și sora mea Carina aici cu colegii ei. Așa cum v-am zis, pe băiețelul îl cheamă Alexandru Popa, iar planul e acesta. Eu rămân aici, voi în căutare, voi de pază la graniță. S-a înțeles? S-a înțeles! Stai, n-ai trebuit să mergem în direcții diferite? Păi și dacă îl găsim și nu îl putem prinde, eu n-a alerg atât de bine. Păi trebuia să spui la început că nu alerge atât de bine. Dar din grupa noastră tot eu alerg cel mai bine. Bine, facem așa. Tu mergi la dinozaurul de acolo, iar eu merg în direcția aia. Încercăm să ne dăm un semnal sonor și să încercăm să-l prindem pe una. Da, facem așa. Cra, cra! Face ca un soc cel dați de urechi. Am încercat să facă o pasăre. Stai, păi cum știm dacă îl vedem? Salutare! Salut! Unde ești? Unde ești? Psst, sunt chiar aici. Nu crezi că ne-ar ajuta să știm cu ce este îmbrăcat sau măcar să știm cum arată? Aoleu, noi nici măcar nu știm cum arată. Da, mă gândeam că ne-ar ajuta să știm pe cine căutăm. Nu cred că dacă strigăm noi și îl întrebăm dacă el e Alexandru Popa, fratele Enderman care fuge de laftă. Eu l-aș întreba dacă Alexandru Popa, fratele super descurcăresc care găsit o soluție să iasă de la after, să meargă în parc. Tare postul. Hai să mergem să întrebăm pe grupul de informatori. Nu pot să cred că e singura care și-a dat seama că
nu știm pe cine căutăm. Nici mie nu vine să cred că restul colegilor încă îl caută. Așa e, cel puțin ciudat să-l căutăm, că nu știm cum arată. Cer acum să ne trimit o poză cu el și să ne și spună cu ce era îmbrăcat azi dimineață. Salut! Ce șelci faina aveți! Mulțumim! Da, ne-am dat seama de dimineață că avem amândouă șelci la fel. Albi e culoarea mea preferată. Și a mea. Slavă Domnului că nu e și a mea, că arătam chiar ciudat. Ne făceam trupă, șepcile ambe. Ne-a inspirat numele. Ne-a inspirat o culoare. Ne-a inspirat amândouă. Mama mea m-a învățat să vorbesc frumos. Puteți să-mi dați, vă rog, șepcile pentru o oră? Dar eu ți le-aș da pe amândouă. Și eu. Ok, pa! Pa! Ai auzit că-l caută și colegii fratele Carinei? Cum îl caută? Unde? Păi cei că aveau și ei fix azi excursii în parcul ăsta. Îl caută aici. I-a zis Carina care este planul nostru și fac și ei același lucru ca noi. Ce tare! El în ce clasă e? Parcă e mult mai mare, nu? Nu, e la 5-a, doar că e la școala de vară, de arte. Și știi ce și-au dat seama? Că ei nu știu cum arată Alexandru Popa. Alexandru Popa a fost văzut în zona dinozaurului X-3451. Unde vine asta? N-am găsit nimic, doar niște dinți de dinozaur. Glumesc, n-am găsit nimic. Tu? Nici eu nu am găsit nimic. Avem noutăți? Pe grup zice că a fost văzut în zona dinozaurului X-3451. Nu știu unde e asta. Cum adică? Adică... Adică e aici? E aici? E aici la noi? Unde la noi? Ăsta e dinozaurul X-3451. Nu știam. Mă simt foarte ciudat. Parcă sunt într-un joc video în care nu am obstacole, dar tot nu găsesc ce caut. Deci aici e dinozaurul. Aici a fost văzut Alex. Dar Alessandra și Isaac unde sunt? Deci nu, ăsta este cel mai slab joc pe care l-am jucat vreodată. Dacă primim un indiciu ca dinozaurul ăsta, 1-6, și nu contează cum, unde credeți că îl găsim? Fix lângă noi! Este cel mai plictisitor joc pe care l-am jucat vreodată. Nu înțeleg. Unde este Alessandra și Zaki? Au dispărut? Ai dreptate, nu sunt nicăieri, au dispărut! Parcă devine un pic mai interesant acum. Haideți să-i căutăm! Da, știu că dinozaurii sunt foarte tari pentru că... Uită-te la ăla, cum stă cu dinozaurul ăla mic, da, în spinare. În spinare, da. O, salut! Bună! Pixuc puf! Plăcite cu vișine făcute de mama ta? Sunt destul de mulți aici care mă caută, dar că jumătate dintre ei nu știu cum arăt, așa că va fi foarte ușor. Sora ta tocmai le-a trimis o poză cu tine și le-a zis cu ce ești îmbrăcat, așa că eu zic să începi să te ferești cu atenție. În fiecare grupă sunt 5-6 copii. Există un grup de informatori și unul de pază. Doi din fiecare echipă sunt pe teren, te caută. Dar eu nu vreau să mă feresc, vreau să mă distrez. Este cineva în grupul ăsta de WhatsApp? Eu. Am și o plăcintă cu vișine, dacă mă lasă dau mesaj pe grupia ta. E preferata mea, dă-i-l, te rog. Ne pare rău. Ți-a expirat timpul. Mi-am încă două plăcinte. Ha, crede că ne păcălește. Și-a pus o șapcă albă. Uită-l acolo, are șapcă albă. Da, el e. Dar zic să nu mergem așa direct, să-l înconjurăm. Bine gândit, dacă tot îl avem în fața ochilor, hai să facem și noi un plan mai sigur. Eu zic să ne preface că lucrăm aici, ca să ne putem apropia de el fără să ne bănuiască. Da, bine, dar să nu vorbim, că altfel ne va cunoaște după voce. Deci trebuie să ne apropiem de el, fără să vorbim, ca să nu ne recunoască vocile. Cam greu. Păi ar trebui, în primul rând, ca să nu părem suspecți, să nu ne apropiem toți odată. Da, păi noi cât suntem? Suntem 5. 3 dintre noi ar putea să acopere ieșirile pe unde ar putea fugi, iar ceilalți 2 să meargă sub acoperire, mai aproape de el. Sună bine? Bine, da. Mergeți voi 3, tu vii cu mine, da. O să-mi schimb vocea și o să mă prefac ghid. Da, hai. Și să facem o probă. Ok, deci alegeți o voce. Asta e prima. Acesta este un dinozaur. Acesta este un dinozaur. Da. Asta e a doua. Și ultima. Acesta este un dinozaur. Da. Prima, cu siguranță. Da. Prima? Da. Ok, hai să mergem. Dinozaurul X-3450 există de pe vremea vremurilor. Adică de acum 100 de ani, 1000 de ani, 10.000 de ani, 10 milioane de ani.
și mănâncă ce-i place. Nu McDonald's, că nu exista pe atunci. Te-am prins! Hai mă, nu e Alexandru! Mi-a spus că sunteți amuzanți. Dar de unde știi pe Alex? L-am cunoscut acum 5 minute. Mi-a spus că dacă aștept aici până vin niște copii amuzanți la mine și îmi spun te-am prins, îmi da acest breloc. Deci pe bune, ne-a păcălit. Cineva de dinăuntru cu siguranță îl ajută. Fiți atenți că am o idee. Dacă are acces la mesaje, știu exact ce vom face. Haideți să le spunem și celorlalți. Hei, mi-a zis să vă spun baftă. Multă baftă, o să aveți nevoie. Deci, Catinca mi-a spus că Alex are acces la mesaje. E ultima noastră șansă că în 15 minute ajunge mama mea aici. Trebuie să mă ajutați să întind o capcană. Pentru asta ar trebui să vedem ce-i în mintea lui Alexandru Popa. Ce vrea de fapt? Desene, să se joace pe PS4, plăcinte făcute de mama și să mă enerveze pe mine. Să întindem o capcană cu plăcinte cum e la șoricei, capcana cu brânză? Nu va merge. A făcut mama e plăcintă. Are la pachet. Nu știu ce vrea Alex. La început am crezut că vrea să se distreze prin parc, dar acum cred că mai tare vrea să râdă de noi. E clar. Vrea să se distreze și se folosește de noi pentru asta. Face mișto de pe seama noastră. Da, acasă mereu zicem că seamănă cu băiatul ăla din Singura Casă. Îi place mult filmul. L-a văzut de 10 ori. În film sunt doi hoți într-o casă și un copil care le pune multe capcane și râde de ei. Ce-ar fi să ne prefacem că îl picăm într-o capcană? Cam film. Dăm telefonul. Știam eu că o să profite de ocazie. Uite, vrea să încuie. Crede că suntem cu toții înăuntru. Haideți să mergem, să-l prindem. Stați, vă rog. Să lăsăm puțin să se bucure înainte. Să mă distrez și eu un pic pe seama lui. Asta la vista, baby! Haideți să mergem! Să știi că eu sunt mândră de tine. Te-ai descurcat oricum foarte bine. Dar un copil contra 10 echipe n-are nicio șansă. Noi versus tine e 1-0. Ne-am dat seama că avem un intrus și ți arată mesajele. Așa că ți-am întins noi ție o capcană. A fost ideea mea să le scriem colegilor că ești în casa asta. Știam că o să profiți de ocazie și o să vii singur la căsuță. Și iată-te aici, expertul în capcane, prinț în plasă. Dacă mă zici părinților cu nota, am să le spun că ai plecat singur de la after. Că ai mitoit copiii cu plăcinta mamei și că te-ai plimbat singur prin parc. Eu zic să batem palma și să considerăm aceste toate evenimente uitate. De acord? De acord. Mami! Ce faceți? Cum a fost? A fost foarte tare. Am participat la un treasure hunt și... La cam luat o oră să găsească comoara la canabătăi de cap. Da, ce să zic? Știi cum am prins comoara? I-am întins o capcană și a picat în ea ca musca în lapte. Dar... Ok. Nu știu ce e cu treasure hunt-ul ăsta, dar hai să mergem acasă.